Juste avec vous. Dragi frați și surori în Domnul, pacea Domnului să fie cu voi. C'est une très grande joie d'être parmi vous aujourd'hui. Este o mare bucurie să fim printre voi astăzi. Chaque fois que je viens, que nous venons ici, nous voyons toujours le même amour. De fiecare dată când venim aici, vedem dragostea voastră qui vient de vos visages quand care vous se venez vede nous pe saluer. fețele voastre. Et nous sommes reconnaissants au Père Céleste qui nous a permis ce voyage. Și suntem recunoscători Tatălui Ceresc că ne-a permis această călătorie. Vous avez beaucoup de salutations, Vă aduce multe salutări, principalement des frères de France, de ma famille principalement. de la frații din Franța și în special de la familia noastră. Le frère Paul Brichy, la sœur Yadviga, Deci fratele Paul Brichy și sora Yadviga, de mes sœurs et beaux-frères, de la surorile mele și de la cumnatul meu, sœur Marie-Madeleine et du frère David Scarbeck également, deci de la sora Marie Madeleine și fratele David Scarbeck, de la sœur Julienne et Tim Allen des États-Unis, de la sora mea din Statele Unite, sora Julien și fratele Tim Allen, et sœur Noémie de Pologne aussi. și de la Noemi din Polonia de asemenea. Et je pense que d'autres frères que je... Comment? Il y avait le cantique de salutation, donc je vous transmets avec des versets. Părinții au dat o cântare, C'est le cantique 132. 132 în limba română. Donc le cantique 132, le titre... Da. Da, eu nu am altă nădejde. Donc c'est cantique 132 et il y a aussi deux versets Și également. de asemenea două versete. Premier verset, c'est de l'évangile de Jean, Evanghelia după Ioan, chapitre 15 capitolul 15 et verset 22. și versetul 22. Jean 15, verset 22. Tu peux le lire. C'était celui-là. Nu știu dacă e chiar ăsta. C'est 33, peut-être. Cred că am greșit. Noi era 16:33. Vă spun aceste lucruri ca să aveți pace în mine. În lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți. Eu am biruit lumea. C'est celui-là. D'accord, merci. 16:33, pardon, da. Bien-aimés dans le Seigneur, Dragi frați și surori în Domnul, nous avons en pensée actuellement beaucoup ce que notre Seigneur a pu souffrir. în aceste zile ne gândim în mod deosebit la ceea ce Domnul a suferit. Nous avons beaucoup d'expériences dans ce sens aussi. Avem și multe experiențe în acest sens, Car nous suivons l'exemple de notre Seigneur. pentru că încercăm să urmăm exemplul Domnului Et c'est le temps qui s'approche pour nous de célébrer la Pâque. și timpul se apropie pentru ca noi să celebrăm, să sărbătorim Paștele, cina. Jeudi prochain, vous serez tous ici pour célébrer la Pâque du Seigneur. Joi veți fi toți aici și veți sărbători cina de amintire. Et de ce fait, le sujet de circonstance sera de ce thème. Din această pricină, subiectul meu va fi pe tema aceasta a morții și a celebrării Paștelui, a cinei. Ce seront des pensées qui vont résumer un peu ce que nous avons pu étudier, méditer. Sunt câteva gânduri care vor rezuma ceea ce noi am studiat deja, la ceea ce noi am meditat deja până acum. En ce qui concerne la Pâque, în ce privește Paștele, lorsque le Seigneur s'est réuni avec les apôtres, avec les disciples, pardon. Când Domnul s-a adunat cu apostolii, mais également les événements qui vont suivre. dar de asemenea o să ne gândim și la
evenimentele care au urmat după aceasta. Nous allons donc aborder donc la Pâque Deci o să vorbim despre Paște et les éléments qui suivent jusqu'à la mort de notre Seigneur. și apoi evenimentele care au urmat până la moartea Domnului nostru. Lisons ensemble l'évangile de Matthieu, Și să citim pentru aceasta împreună Așa. Evanghelia după Matei, chapitre 26, vers capitolul 25, 26, pardon. 26, pardon. 26, versets 17 à 29. C'est des versets que nous connaissons bien. Sunt versete pe care Matthieu le cunoaștem. 26, 17 à 29. Deci 26 de la 17 17, 17 à 29. la 29. Sunt mai multe versete de citit. Deci Matei 26 de la 17 la 29. da, de la 17 la 29. În ziua dintâi a sărbătorii azimilor, ucenicii au venit la Iisus și i-au zis: unde vrei să-ți pregătim să mănânci Paștile? Și el a zis: duceți-vă în cetate la cutare om și spuneți-i: învățătorul zice, vremea mea este aproape, voi ține Paștile cu ucenicii mei în casa ta. Ucenicii au făcut cum le poruncise Iisus și au pregătit Paștile. Seara, Iisus a așezat la masă cu cei 12 ucenici ai lui și pe când mâncau, el a zis: adevărat vă spun că unul dintre voi mă va vinde. Ei s-au întristat foarte mult și au început să-i zică unul după altul: nu cumva sunt eu, Doamne? Drept răspuns, el le-a zis: cel care a întins mâna în farfurie cu mine, acela mă va vinde. Negreșit Fiul omului se duce după cum este scris despre el, dar vai de omul acela prin care este vândut Fiul omului. Mai bine ar fi fost pentru el să nu se fi născut. Și Iuda, care l-a vândut, răspunzând, i-a zis: nu cumva sunt eu, învățătorule? Da, i-a răspuns Iisus, tu ești. Pe când mâncau ei, Iisus a luat pâine și a binecuvântat, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi zicând: luați, mâncați, aceasta este trupul meu. Apoi a luat un pahar și mulțumind, îl l-a dat zicând: beți toți din el, căci acesta este sângele meu al legământului celui nou, care se varsă pentru mulți spre iertarea păcatelor. Vă spun că de acum încolo nu vom mai bea din acest rod al viței până în ziua când îl voi bea cu voi nou în împărăția Tatălui meu. Mulțumesc. Le Seigneur s'est réuni avec ses disciples pour célébrer la Pâque juive. Deci vedem că Domnul s-a adunat cu discipolii lui ca să sărbătorească Paștele evreiesc. Ils mangèrent le pain sans levain, Au mâncat pâinea fără aluat, azimile, les herbes amères, ierburile amare l'agneau rôti au feu, și mielul fript la foc, comme Moïse et le peuple d'Israël l'ont célébré lors de la toute première Pâque typique. așa cum Moise și poporul au făcut la prima celebrare a Paștelui. Notre Seigneur s'est servi de cette base Domnul nostru s-a servit de această bază pour instituer une chose nouvelle ca să instituie, ca să facă un lucru nou qui devait pour l'Israël sans l'esprit, l'Israël antitypique, care trebuia să fie pentru Israelul sans l'esprit, Israelul tipic, nu Israelul spiritual, Israelul tipic, remplacer l'ancienne Pâque juive. care pentru ei, deci trebuia să înlocuiască Paștele evreiesc. Ce faisant, notre Seigneur n'instituait pas un autre type de la Pâque, Deci Domnul nostru nu a instituit un alt tip al Paștelui, qui serait d'un ordre plus élevé, qui serait d'un ordre plus élevé, qui
qu'il n'institue pas un autre type de la Pâque d'un ordre plus élevé. Nu au vrut să instituie un Paște tipic mai înalt sau mai deosebit. Tout au contraire, Din contră, le type ou figure était sur le point d'être accompli. din contră, tipul era pe punctul de a se îndeplini. Notre Seigneur, l'agneau pascal réel, allait être immolé. Domnul nostru, mielul de Paști, urma să fie junghiat. Et l'apôtre avait raison d'écrire les paroles figurant où c'est marqué que Christ, notre Pâque, a Și été immolé. apostolul a scris, Hristos, Paștele nostru, a fost junghiat. Le Seigneur prit du pain et une coupe, Domnul nostru a luat o pâine și un pahar, donc du pain et une coupe qui contenaient bien sûr du fruit de la vigne. deci pâine și un pahar care conținea rodul viței. Il distribua d'abord le pain, A dat mai întâi, le-a distribuit mai întâi pâinea puis la coupe, și apoi paharul et le distribua aux disciples. și le-a dat ucenicilor. Le temps nous manquerait d'aller dans tous les détails de cette célébration. Ne lipsește timpul ca să intrăm în toate detaliile acestei celebrări, Mais prenons quelques informations concernant le pain et le vin dar să luăm câteva, să vorbim despre pâine fără aluat, pour notre méditation. deci să medităm la aceasta, la pâinea fără aluat, Tout d'abord, qu'est-ce que le pain sans le vin? să ne gândim ce este pâinea fără aluat, nedospită. Le pain sans le vin représente le corps de notre Seigneur Jésus. Pâinea nedospită reprezintă corpul Domnului nostru frânt, Sa nature humaine qui a été rompue. natura sa umană care a fost frântă. Le Seigneur était exempt du péché. Domnul nostru era fără păcat, Il était parfait, el era perfect, sans tache et sans fără défaut. pată, fără defect, fără încrețitură. Le levain, Aluatul le levain qui est un élément du péché, este un element care Qui reprezintă fait quoi, păcatul, c'est un élément de putréfaction, de détérioration du corps. e un element de putrefacție, de deteriorare aluatul. C'est une image du péché, Și acest aluat este o imagine a păcatului de la dégradation, și a degradării, de la mort et qui détruit de les humains. a morții și a degradării care distruge omenirea. Pendant la célébration, nous rompons le pain. În timpul celebrării, deci noi rupem pâinea, Donc nous ne avons, frângem pâinea, nous avons vu la signification du pain, deci am văzut ce înseamnă pâinea, mais pendant la célébration, nous rompons le pain. dar noi când celebrăm cina, noi rupem pâinea. Qu'est-ce que ça signifie, De ce ce? rompement du Ce pain? înseamnă că rupem pâinea? Să o frângem, da, o frângem. Notre participation dans le rompement du pain Și ce înseamnă participarea noastră în frângerea pâinii? symbolise notre participation à la nature humaine parfaite de Christ. Înseamnă participarea noastră la natura umană perfectă a lui Hristos. Nous devenons participants de sa perfection par la foi. Noi devenim participanți prin credință. Il ne nous accorde pas le rétablissement. Il ne nous accorde pas le rétablissement. El nu ne acordă restabilirea, C'est-à-dire qu'il ne nous rétablit pas la perfection de la nature humaine, nu ne restabilește ființa umană perfectă, mais il nous impute devant dar la ne face de Dieu, impută în fața lui Dumnezeu, ne impută merit în fața lui Dumnezeu. donc il nous impute devant la face de Dieu sa perfection, Ne impută, dacă spun bine, ne acordă în fața lui Dumnezeu meritul său perfect. donc il impute sa perfection, la justice de son Perfecțiunea corps, sa, a corpului său. et que nous offrons à Dieu comme sacrifice. Și noi oferim corpul nostru ca sacrificiu viu înaintea lui Dumnezeu.
Lors de la célébration, prendre le pain et le rompre În timpul celebrării, deci luând pâinea și frângând-o, signifie que nous voulons prendre part des mérites de notre Seigneur Jésus-Christ. asta înseamnă că noi dorim să participăm și noi la meritul De notre Seigneur Jésus-Christ. la meritul Domnului nostru Isus. Notre De- Seigneur, De meritul Domnului. notre Seigneur Jésus a mérité d'avoir la vie sur le plan charnel, car il était parfait. Domnul nostru a meritat să aibă viața perfectă pe plan natural. El a fost perfect. Il a mérité d'avoir la vie sur le plan charnel, car il était parfait. El a meritat să aibă viața pe plan terestru, carnal, căci a fost perfect. Mais il a donné sa vie Dar și-a dat viața aceasta pour que nous puissions bénéficier aussi pentru ca noi să de putem ce mérite, beneficia de acest merit, pour que nous puissions sacrifier notre corps en sacrifice. ca și noi să putem să ne sacrificăm acest corp, acest trup în sacrificiu. Să aducem acest trup ca și sacrificiu. Autre point important, Un alt punct important, il est nécessaire que nous bénéficions d'abord du mérite de notre Seigneur noi trebuie să beneficiem mai întâi de meritul Domnului nostru, avant de pouvoir sacrifier notre vie înainte de a putea sacrifica viața noastră. Deci trebuie mai întâi să avem meritul Domnului nostru ca să putem sacrifica viața noastră. et il ne peut pas en être autrement. Și nu se poate altfel, fără meritul Domnului. Notre vie entière dépend du Seigneur. Viața noastră întreagă depinde de Domnul nostru. Nous devons d'abord nous bénéficier de ce mérite sans quoi nous pouvons faire. Deci, înainte de toate, trebuie să beneficiem de acest merit ca să putem face acest sacrificiu. Passons maintenant au vin. Să vorbim și despre vin, să trecem un pic la vin. Que nous représente la coupe de vin? Și ce reprezintă paharul Vin ou fruit de la vigne? cu vin sau cu Fruit de la vigne. rodul viței. Pour nous, la coupe de vin représente la vie sacrifiée de notre Seigneur. Pentru noi reprezintă viața sacrificată a Domnului nostru. Cela nous rappelle Aceasta ne amintește qu'à partir du moment où nous sommes devenus disciples de Jésus, că din momentul în care am devenit servitori a Domnului Isus, nous avons accepté l'invitation de boire à sa coupe. noi am acceptat invitația de a bea din pahar. Et cela doit signifier la Ce- fidélité à notre sacrifice Și jusqu'à aceasta la se mort. traduce prin credincioșia noastră până la moarte. Credincioșia față de Domnul până la moarte. La coupe de bénédiction que nous bénissons, Cu paharul binecuvântării pe care îl binecuvântăm, c'est-à-dire à laquelle nous remercions Dieu, pentru care noi mulțumim lui Dumnezeu, comme la plus grande grâce divine que nous pouvons imaginer, ca și cel mai mare har divin care ne putem imagina et que Dieu nous a accordé, și care Domnul ni l-a dat, Dumnezeu ni l-a dat, n'est-elle pas la communion du sang de Christ? este comuniunea, este părtășia cu Hristos. Cela ne signifie-t-il pas le sacrifice de notre Seigneur? Pardon, je vais reformuler cette phrase. La phrase n'est pas claire, pardon. Que signifie boire la coupe? Ce înseamnă să bem paharul? Boire la coupe pour l'Église Să bem paharul pentru biserică, a bea paharul pentru biserică înseamnă signifie la participation actuelle aux souffrances de Christ. participarea actuală la suferințele lui Hristos. Donc nous avons vu tout à l'heure d'abord participer au mérite Deci când am vorbit despre Qui est pâine, montré dans despre le- merit, qui est montré dans le pain. deci meritul care este arătat în pâine, La seconde partie au niveau de la coupe, a doua parte deci a paharului, qui est la participation aux souffrances de Christ. participarea la suferințele lui Hristos. Personne ne sera membre du grand médiateur de la Nouvelle Alliance Și nimeni nu va fi membru
al marelui mediator, de la Nouvelle Alliance, al marelui mediator al noului legământ, s'il ne parvient pas maintenant dacă nu ajunge acum à cela en acceptant les conditions la aceasta, convenables. deci în condițiile actuale. En conséquence, boire la coupe, Deci a bea paharul c'est participer à ses souffrances. înseamnă a participa la suferințele lui. Si nous ne Și buvons dacă pas la nu îl coupe, bem paharul, nous ne participerons pas à ça. noi nu vom participa. Tous doivent boire tout le contenu de la Toți coupe trebuie să bea și tot conținutul trebuie să-l bem et tout doit être bu durant l'âge présent. și tot conținutul trebuie băut în timpul vârstei prezente. Et je pense que vous vous souvenez qu'à chaque fois que nous célébrons la Pâque, Și cred că voi vă amintiți că de fiecare dată când sărbătorim Paște, cina, en général, le dernier qui boit la coupe boit tout le contenu de la coupe. ultimul care bea din pahar, ultimul frate care bea din pahar, bea tot conținutul, nu lasă nimic în pahar. Lors de la célébration annuelle du souper commémoratif, Deci în timpul sărbătorii anuale a cinei, nous ne devons pas considérer uniquement les souffrances de Jésus, noi nu trebuie numai să ne gândim la suferințele Domnului ou les souffrances des membres du corps, sau la suferințele membrilor corpului, mais au contraire, dar din contră efforçons-nous de maintenir une joie dans notre să esprit, să ne forțăm, să ne străduim să ne gândim, să avem o bucurie, să nu ne gândim numai la suferințe, ci să avem o bucurie à în această cause, suferință. à cause de notre participation à sa coupe. Pentru că avem această ocazie de a participa la paharul Nous lisons les Saintes, suferințelor. nous lisons dans les Saintes Écritures Citim în Sfintele Scripturi que Jésus avait la joie dans son esprit. că Domnul Iisus era bucuros, în El era bucurie. L'apôtre encourage tous les participants Și apostolul încurajează pe toți participanții aux souffrances de Christ, la suferințele lui Hristos, c'est-à-dire ceux qui ont part à la coupe. cei C'est-à-dire care ceux iau qui ont part à parte la la pahar. Le verset que nous connaissons tous. Versetul care îl cunoaștem cu toții. Réjouissez-vous toujours dans le Bucurați-vă. Seigneur. Și iarăși zic, Je bucurați-vă le répète. întotdeauna în Domnul. Réjouissez-vous. Deci, și iarăși vă zic, bucurați-vă în Domnul. La vie de chrétien ne doit pas être triste ni morose, Viața de creștin nu trebuie să fie tristă și morocănoasă, mais la plus agréable possible. dar să fie o viață cea mai plăcută posibil, agreabilă. Le plăcută. chrétien Creștinul peut être heureux dans la détresse, poate să fie bucuros în strâmtorare dans toutes sortes d'épreuves. și în toate încercările. En Romains 5, 3 et 4, nous lisons În Romani 5:4, acolo citim, sachant que l'affliction produit la persévérance, 5:4, o să mai citim mai bine, căci răbdarea aduce răbdarea. l'affliction produit la persévérance. Deci răbdarea aduce biruință în încercare, iar biruința 3, da. Și nu se poate. 3, 4. Oui, c'est 3, 4, oui. 3 și 4, da. Da. 3 și 4 spune în felul următor. Ba mai mult, ne lăudăm și în necazuri, că știm că necazul lucrează răbdare. Răbdarea aduce experiență, iar experiența aduce nădejde. Il y a un verset équivalent également en 2 Corinthiens, chapitre 4, verset 17. Și un verset asemănător este în 2 Corinteni 2 Corinthiens, chapitre 4, verset 17. cu 17, 4 cu 17. Doi Corinteni 4, versetul 17, spune în felul următor. Căci în tristele noastre ușoare și de o clipă lucrează pentru noi o mai presus de orice măsură, o greutate veșnică de slavă.
De cette manière, nous buvons de la În coupe de acest souffrance fel. et de joie, Trebuie să bem paharul suferinței și a bucuriei. gage de notre héritage. Aceasta este garanția moștenirii noastre. Promis lors de la seconde venue de notre Seigneur Promisă la cea de-a doua venire a Domnului nostru et de l'union à lui de ses saints. și unirea cu El a tuturor sfinților. Cette joie en esprit nécessaire Această bucurie în spirit este necesară afin de nous donner du courage, ca să avem curaj, ca să du zèle dans l'accomplissement de notre service pour Dieu. zel sau zel în îndeplinirea L'accomplissement de notre service pour Dieu. în împlinirea serviciului nostru pentru Domnul. J'ai été très touché ces dernières années. Juste une petite parenthèse. O mică paranteză, am fost foarte mișcat Par mes visites en Roumanie, în ultimii ani în timpul vizitelor în România, auquel j'ai pu visiter beaucoup de frères, în timpul cărora am vizitat mulți frați, en privé ou dans l'assemblée în à Cluj. privat sau chiar în adunarea din Cluj. Et j'ai été agréablement surpris de voir la joie que des frères ont pu avoir malgré les tribulations qu'ils pouvaient avoir. Și am fost mișcat să văd, emoționat să văd bucuria fraților în ciuda încercărilor care le-au avut în viața lor. Cela m'a marqué profondément. Și aceasta m-a emoționat în mod profund. Et je suis très reconnaissant au Père Céleste que Sunt recunoscător Tatălui Ceresc ça m'a permis de renforcer ma foi, pentru că aceasta mi-a întărit mie credința. de voir que beaucoup de frères, malgré leurs difficultés, Faptul că am putut să văd că mulți frați, în ciuda încercărilor și greutăților lor, allaient même jusqu'à vous encourager vous-même. erau capabili să ne încurajeze ei pe noi. În ciuda experiențelor lor și dificultăților lor, ei veneau cu încurajare. C'était juste une petite parenthèse que je voulais rajouter. Este o qui mică m'a- paranteză care am vrut să o fac. Quelle différence entre rompre le pain, le manger et boire la coupe? Să vedem acum care e diferența între a frânge pâinea și a o mânca și a bea paharul. Donc la partie qui concerne le manger du pain, qu'est-ce Deci, que la différence? Uh, Le fait qu'on rompt le pain, qu'on le mange, et de l'autre côté, la différence entre boire la coupe, entre les Deci deux. să vedem un pic care e diferența între faptul că mâncăm, deci frângem și mâncăm pâinea și bem paharul. Le pain Pe de donne la vie. cealaltă parte. Le pain donne la vie. Pâinea dă viață, La coupe représente le don de la vie en sacrifice. iar paharul reprezintă darea vieții în sacrificiu. Rompre et manger le pain Să frângem și să mâncăm pâinea représente les difficultés qui résultent du don de la vie au service du Seigneur. deci când frângem pâinea, aceasta reprezintă Les difficultés dificultățile, greutățile résultant du don de la vie au service du Seigneur. care rezultă din predarea vieții noastre, din sacrificarea vieții noastre pentru Domnul. La coupe et le fait de boire Paharul și faptul de a bea din pahar représente les épreuves, înseamnă încercările, suferințele, l'ignominie, la dérision, uh, la médisance survenant de l'extérieur. persecuția, bagiocora care vine din exterior. Le pain, lui, sera une nourriture pour tous durant l'âge millénaire. Pâinea va fi o hrană pentru toți în veacul milenar. Mais la coupe n'appartient Dar qu'à cet âge aussi. paharul aparține doar acestei vârste. Les emblèmes du pain et de la coupe Simbolurile, simbolul pâinii și a paharului sont non seulement le souvenir du sacrifice de notre Seigneur, sunt nu numai amintirea sacrificiului Domnului nostru, mais aussi le souvenir de notre alliance de dar sacrifice. și un simbol a amintirii
legământului nostru de sacrificiu et de notre participation au sacrifice pour le péché. și de participarea noastră la jertfa pentru păcat. Suivons maintenant les éléments qui ont suivi la célébration de la Pâque et qui mena notre Seigneur jusqu'à la mort sur la croix. Și să vedem acum evenimentele care au urmat după cină și până la moartea Domnului nostru. Notre Seigneur chanta des cantiques avec les disciples, Domnul nostru a cântat cântări cu ucenicii puis se rendit à la montagne des Oliviers. și apoi s-a dus pe muntele Măslinilor. Bien souvent, nous terminons notre communion fraternelle de la Pâque par ces paroles. Și adesea terminăm celebrarea cinei prin aceste cuvinte. Nous chantons et nous Și nous cântăm, repartons sans nous saluer mă dans duc nos la maisons. Golgota și plecăm fără să ne salutăm. Et là, nous avons les expériences de notre Seigneur qui suivirent. Și vedem deci aici la Golgota experiențele Domnului. Pensez que nous avons certainement pensé à chaque Pâque. Des pensées que nous avons certainement pensé à chaque Pâque, à chaque fois que nous étudions la Pâque, à chaque fois que nous Și de après la fiecare Pâque. dată când sărbătorim, ne gândim Après la Pâque, en fait, on pense souvent à ça, systématiquement à ça, ou à ce que le Seigneur a souffert. En fait. deci ne gândim la ceea ce a urmat, ceea ce Domnul a suferit după cină. Nous nous rappelons que notre Seigneur pria notre Père Céleste dans le Și- jardin de Gethsémane, Ne amintim cum Domnul nostru s-a rugat priant: la grădina Ghețimani, cum s-a rugat. Mon Père, s'il est possible que cette coupe s'éloigne de moi, Tată, dacă este cu putință să treacă paharul acesta de la mine, mais pas ce que je veux, mais ce que tu veux. dar nu cum voiesc eu, ci cum voiești tu. Ensuite, lisons ensemble Luc, chapitre 22, Să citim încă un verset în Luca, capitolul 22. 22, Luc, chapitre 22, versets 44 à 54. două versete, 44 și 45. Luc 22, 44 à 54. Luca, capitolul 22, 44-45, spune în felul următor: și fiind în luptă grea, se ruga și mai fierbinte și sudoarei se făcuse ca niște picături mari de sânge care cădeau pe pământ. Și sculându-se de la rugăciune, a venit la ucenici și a găsit adormiți de întristare. À 54, oui. Pardon, până la 54. La 54, da, mulțumesc. Da? Și le-a zis: pentru ce dormiți? Sculați-vă și rugați-vă ca să nu intrați în ispită. Pe când el încă vorbea, iată o mulțime și cel care se numea Iuda, unul din cei 12, mergea în fruntea lor. El s-a apropiat de Iisus ca să-l sărute și Iisus i-a zis: Iuda, cu o sărutare dai tu prins pe fiul omului. Cei care erau în jurul lui, văzând ce avea să se întâmple, au zis: Doamne, să lovim cu sabia? Și unul din ei a lovit pe robul marelui preot și a tăiat urechea dreaptă. Dar Iisus, răspunzând, a zis: lăsați până aici. Și s-a atins de urechea omului aceluia și l-a vindecat. Iisus a zis apoi preoților celor mai de seamă, ofițerilor gărzii templului și bătrânilor care veniseră împotriva lui: ați ieșit după mine ca după un tâlhar, cu săbii și cu ciomege? Când eram cu voi zi de zi în templu, n-ați pus mâna pe mine, dar acesta este ceasul vostru și puterea întunericului. După ce au pus mâna pe Iisus, l-au dus și l-au condus în casa marelui preot. Petru mergea după el de departe. Mulțumesc. Notre Seigneur fut arrêté et mis à mort de la manière la plus injuste et la plus douloureuse. Domnul nostru a fost arestat și omorât într-o manieră cea mai La plus douloureuse, plus la, injuste, la plus douloureuse. în cea mai nedreaptă împrejurare
injuste et douloureuse. și dureroasă, rușinoasă și dureroasă împrejurare. Nous n'aurons certainement pas les mêmes épreuves que notre Seigneur, Noi cu siguranță că nu avem așa încercări rușinoase și dureroase, ne nous arrive-t-il pas d'avoir des situations injustes ou douloureuses, dar moralement ou physiquement? poate că și noi avem câteodată situații nedrepte, pe nedrept ni se întâmplă unele lucruri. Il est certain que nous avons certainement eu des expériences de ce genre. Cu siguranță că am avut experiențe de genul acesta, de nedreptate, de când ni s-a făcut pe nedreptate. Dans ce cas, mettons toujours mémoire Dar când avem așa cazuri, ce que le Seigneur a pu souffrir să pour ne nous. amintim ceea ce Domnul a suferit. Les expériences qui nous permettent sont nécessaires Experiențele care ne sunt permise, ne sunt necesare pour nous préparer pour notre futur travail. pentru a ne pregăti pentru lucrarea noastră viitoare. Acceptons tout ce que le Seigneur peut nous permettre, Să acceptăm tot ceea ce Domnul ne permite în viața noastră, même si nous ne le comprenons pas tout de suite. chiar dacă poate nu înțelegem imediat de ce este așa, Faisons-lui confiance, dar să ne încredem în El, car lui sait de quoi nous avons besoin. căci El știe de ceea ce noi avem nevoie. Je ne murmurerai, ne m'affligerai, Un verset care spune că eu nu voi murmura. c'est la fin de la résolution matinale. Nu, deci la sfârșitul hotărârii de dimineață spune că eu nu voi murmura orice vior. Nu voi murmura și nu voi fi nemulțumit de ceea ce providența Domnului poate permite, deoarece credința se poate încrede neclintind în El vie orice. Nous nous souvenons également du reniement de Pierre et de la trahison de Judas. Ne amintim de asemenea despre lepădarea lui Petru și despre trădarea lui Iuda. Que nous ne lirons pas faute de temps. Nu vom citi din lipsă de timp despre acestea, Pour votre information, vous le pouvez les retrouver en Matthieu 26, dar dacă vreți, deci în Matei puteți să citiți, în Matei 26 despre 69 à 75, de la 69 la 75 et en Luc 22, și în Luca 22 3 à 6. de la 3 la 6. Il était écrit à propos du maître: Este scris despre învățătorul parmi le peuple, il n'y avait personne avec lui. că este scris că nimeni nu era cu el, Ce qui veut dire que personne ne fut capable de sympathiser avec lui. adică niciunul n-a fost capabil să simpatizeze cu el. À l'heure la plus sombre de l'épreuve, În ora cea mai grea și cea mai întunecată, pour nous c'est différent. pentru noi este diferit. Nous connaissons d'autres membres du corps, Pentru că noi cunoaștem și avem alți membri ai corpului, baptisés comme nous dans sa mort, botezați ca și noi în moartea Domnului, ayant accepté comme nous d'être rompus, care au acceptat ca și noi să fie frânți, comme membres du même pain, ca membri ai aceeași pâini, admis et oints comme nous du même Saint-Esprit. admiși și unși cu același spirit. Ainsi cherchons à être le plus possible utiles à nos frères. Astfel deci, să încercăm să fim tot mai utili, tot mai pentru frați, Nous rappelons que ce que nous faisons aux petits d'entre eux, să ne amintim că orice facem unuia dintre cel mai mic, c'est comme si nous le faisions à este Christ ca și lui-même. cum îi am face lui Hristos, Domnului însuși. Rappelons-nous de plus l'exemple de Pierre, Să ne amintim tot mai mult exemplul lui Petru, de son caractère impulsif de caracterul său impulsiv au service du Seigneur, în serviciul Domnului et pourtant sa faiblesse și totuși slăbiciunea lui au moment suprême, în momentul suprem, în momentul cel mai important, le besoin qu'il ressentit de l'aide du Seigneur et de ses prières.
le besoin qu'il ressentit. Oui, de Pierre toujours. Qu'il ressentit le besoin. Deci Petru, în ciuda lepădării, a simțit ajutorul și rugăciunea Domnului. J'ai prié pour toi afin que ta foi ne se Da, défaille deci point. Domnul i-a spus că m-am rugat pentru tine pentru ca și credința să nu se piardă. Cette situation peut nous être d'un secours tout particulier, Această situație poate să ne fie de ajutor, comme elle l'a été pour l'apôtre Pierre lui-même. așa cum a fost pentru apostolul Petru. Elle nous apprendra à nous remettre en tout au Seigneur. Această situație ne învață să punem totul, să punem totul în mâna Domnului, să lăsăm totul în mâna Domnului, Pour obtenir du Seigneur la grâce au moment du besoin, par la să prière. obținem în timp de nevoie ajutorul Lui. Il n'est pas superflu non plus de se rappeler du cas de Judas. Și trebuie să ne amintim și de cazul lui Iuda, Sa chute fut provoquée par son égoïsme, pentru că el a căzut datorită egoismului său, son ambition et sa convoitise. datorită ambiției și ambiției lui Et c'est par son égoïsme que Satan s'empara de lui. și datorită egoismului Satan a profitat de el. Et ceci peut nous aider à nous tenir sous nos gardes. Și asta trebuie să ne ajute să ne păzim, De peur de să tomber, fim tot timpul vigilenți, în gardă, dans le même piège. să nu cădem în aceeași capcană. Et de peur d'en venir à renier le Seigneur. Și ca nu cumva să ajungem să ne lepădăm de Domnul Pour une considération quelconque, pentru orice motiv. le Seigneur qui nous a rachetés, Domnul nostru care ne-a răscumpărat, de trahir en un mot le Seigneur ou ses frères ou sa să vérité. nu îl trădăm și să nici pe frați să nu-i trădăm. Să nu-i trădăm dragostea lui și nici pe frați să nu-i trădăm. Pendant toute la journée de ce jeudi prochain, Joia viitoare, toată ziua, méditons sur les Să ne expériences de notre gândim. Rédempteur, la răscumpărătorul nostru, non seulement pour goûter l'intimité toute particulière de communion avec lui, și să gustăm intimitatea părtășiei cu El, mais pour nous familiariser avec l'idée qu'il est normal que nous nous trouvions, de même que nos frères, mêlés aux mêmes épreuves sévères. și să ne familiarizăm, să ne obișnuim cu gândul că noi, ca și toți frații, suntem... Il est normal que nous trouvions, mêlés aux mêmes épreuves, Să fim în aceleași, dans les mêmes épreuves, în aceleași încercări, avec les autres frères. ca și toți frații, cu toți frații, să fim în încercări. En Luc, chapitre 22, În Luca, capitolul 22, versets 63 à 65, nous lisons. versetul 63, 63-65. 65. Doi, 64, 65. Deci Luca 22, versetul 64. Mulțumesc. Notre Seigneur fut jugé par le Sanhédrin, Domnul nostru a fost judecat de Sinedriu, puis fut amené vers Pilate, apoi a fost dus la Pilat, vers Hérode, la Irod, puis de retour vers Pilate, apoi din nou la Pilat, qui ne trouvera rien en Jésus qui fut digne de mort. care nu găsi nimic în el demn de moarte. Barabbas, un brigand, Și
și Barnaba un tâlhar qui avait toutes les raisons d'être care mis à mort, avea toate pourrait-on motivele dire. să fie omorât. et pourtant notre Seigneur, qui fut juste, fut mené à mort pour être crucifié. A fost eliberat și Domnul nostru care a fost drept a fost condamnat. Lisons maintenant l'évangile de Marc, Acum să citim în Marcu, chapitre 15, capitolul 15, versets 21 à 39. de la 21 la 39. 39? 21 à 39. De la 21 la 39. Capitolul 15, 39. Și-au silit pe un trecător care se întorcea de la câmp, pe Simon din Cirena, tatălui Alexandru și a lui Ruf, ca să-i ducă crucea. Și-au dus pe Iisus la locul numit Golgota, care în traducere înseamnă locul căpățânii. I-au dat să bea vin amestecat cu smirnă, dar el nu l-a luat. Și răstignindu-l, le-au împărțit hainele între ei, trăgând la sorți, ca să știe ce să ia fiecare. Când l-au răstignit, era ceasul al treilea. Deasupra lui era inscripția cu vina lui, Împăratul Iudeilor. Împreună cu el au răstignit doi tâlhari, unul la dreapta lui și altul la stânga lui. Astfel s-a împlinit Scriptura care zicea: a fost pus în numărul celor fără de lege. Trecătorii își băteau joc de ele, dădeau din cap și ziceau: Ua, tu care strici templul și îl clădești la loc în 3 zile. Da, tot astfel și preoții cei mai de seamă, împreună cu cărturarii, își băteau joc de el între ei și ziceau: pe alții a mântuit și pe sine nu se poate mântui. Hristosul împăratului Israel să se coboare acum de pe cruce ca să vedem și să credem. Cei răstigniți împreună cu el de asemenea își băteau joc. La ceasul al 6-lea s-a făcut întuneric peste toată țara până în ceasul al 9-lea. Și în ceasul al 9-lea Iisus a strigat cu glas tare: Eloi, Eloi, lama sabachthani, care în traducere înseamnă: Dumnezeul meu, de ce m-ai părăsit? Unii din cei ce stăteau acolo, când l-au auzit, ziceau: iată, cheamă pe Ilie. Și unul din ei a alergat și a umplut cu burete, un burete cu oțet, l-au pus într-o trestie și i-au dat să bea zicând: lăsați să vedem dacă va veni Ilie să-l dea jos. Dar Iisus a scos un strigăt tare și și-a dat ultima suflare. Și perdeaua din lăuntrul templului s-a rupt în două, de sus până jos. Sutașul care stătea în fața lui Iisus, când a văzut ce s-a întâmplat, da, că și-a dat Duhul, a zis: cu adevărat omul acesta era Fiul lui Dumnezeu. Par sa mort, Prin moartea sa, notre Seigneur accomplit Domnul nostru a îndeplinit le plan de Dieu. planul lui Dumnezeu. Par sa mort, notre Seigneur Prin moartea sa, Domnul nostru nous donna l'occasion de faire partie de l'Église, ne-a dat ocazia să facem parte din biserică. donna l'ouverture du haut appel, Ne-a deschis ușa chemării înalte, qui est montrée par le voile du temple qui s'est déchiré en deux. care a arătat prin perdeaua din lăuntru templului care s-a rupt în două. Le temps ne manque pour détailler tout ce que nous avons lu. Ne lipsește timpul ca să intrăm în detalii despre tot ceea ce am citit aici, Suivons le Maître jusqu'à la fin. dar să-l urmăm pe învățător până la sfârșit. Rappelons-nous ces dernières paroles de notre Seigneur: Să ne amintim aceste ultime cuvinte ale Domnului nostru. tout est accompli. Totul s-a Pour nous sfârșit. rendre compte Ca să ne dăm seama que l'offrande pour le péché a été accomplie en notre faveur. A été că accomplie en jertfa notre faveur. pentru păcat a fost
îndeplinită în favoarea noastră? Que ses blessures nous apportent la guérison, Că rănile lui ne aduc vindecarea, qu'il vit éternellement că El trăiește veșnic pour intercéder pour nous, pentru a mijloci pentru noi, pour venir en aide à chaque fois qu'il en a besoin. pentru a ne veni în ajutor de ori de câte ori avem nevoie. Et aussi, je voulais vous souhaiter les bénédictions de notre Père Céleste, Și vreau și de asemenea să vă doresc binecuvântările de notre de la Seigneur, Tatăl Ceresc, de la Domnul nostru, à l'occasion de cette Pâque cu prochaine, această ocazie a sărbătoririi, que vous puissiez vous rappeler ce que notre Seigneur a pu souffrir. să putem să ne amintim ceea ce Domnul a suferit. Nous vous garderons dans nos prières, nous vous garderons également. Je ne serai pas présent parmi vous, puisque je serai en France, ma sœur Adela sera présente, mais je ne serai pas présent personnellement. Vă spun aceasta pentru că eu nu voi fi prezent la celebrare, doar eu voi fi. Mais nous, Fratele se va întoarce în Franța, dar ne gândim, nous penserons à vous, nous garderons nos prières. ne gândim și vă păstrăm în rugăciune. Je le permets, on se reverra à Ferești. Dar dacă Domnul va permite, totuși ne vom revedea la Ferești. Que Dieu vous bénisse. Domnul să vă binecuvinteze.